Da, suntem între prieteni. Eu le mulțumesc foarte mult prietenilor mei, Radu Lancu și Claudiu Gomartin, care au fost generoși ca întotdeauna. Poate mai cu asupra de măsură de data asta. Nu știu, nu e chiar așa. E o carte bunicică. Pot să vă convingeți, dar dacă o să vă și citesc acum, ca să scurtăm. E foarte bine acum. Fără paș. Nu, cred că mai bine cu microfon. E o carte bunicică pe care eu sunt destul de furios. Furios, mă, nu sunt furios, sunt dezamăgit de ea. Un poet adevărat, până că ar fi scris mult mai dur, textele astea pornind de la pilonul de la care am pornit eu. N-am reușit să fac ce mi-am dorit cu adevărat. Poem de Orlat. Numele meu este numele unui mușuroi în care s-au adunat toate insectele ce mă mănâncă. Locuiesc la marginea unui oraș mijlociu. Mănânc mâncare proastă. Dorm puțin. Viața nu înseamnă să trăiești mult sau puțin. Viața nu e decât dincolo de o moarte. Târziu, în noapte, bunicul meu se întorcea de la mine cu bucurie. Nu conta ce a făcut. Nu conta cât a lucrat. Nu conta pentru cine. Nu conta cum și-a târât picioarele prin nămeți. Era viu și se întorcea la bunica și la mine. Și ore întregi, în noapte, după ce ajungea, ne jucam, ca și cum nu ne-am fi văzut niciodată, noi și funinginea norilor. Poem de spus. Ce mă împresoară pe mine acum este labilitatea. Sunt un bărbat bun, fac tot ce pot, vreau să fac și mai mult. De multe ori, pântecul meu recită poeme abscunse, pe care le reproduc cu fidelitate, în absența inimii mele. Sunt Whitman, sunt Mayakovsky, Ferlinghetti, Petrarca, Trakl, Celan, sunt toți cei care până la mine au scris ce credeam. Sunt Gerasim Luca, Vion, Sanguinetti, Pasolini, Lorca, O'Hara, sunt Gottfried Benn, David și Mazilescu, din care am scris. Sunt nimeni și nimeni e numele meu. Locuiesc în aburii fericirii ce mă înconjoară. Nu sunt prietenul vostru. Nu vă cunosc. Locuiesc în aburii fericirii ce mă înconjoară. Gândurile mele mă obosesc. Mătasea inimii mele se înfășoară în jurul picioarelor mele. Nu pot exista. Fără titlu 1. Radu, te rog, nu stă în picioare. Și atunci, de ce oare m-aș apuca eu acum de tristețe, când viața mea este plină de lucruri pe care nu mi le pot explica? Am 2 copii pe care îi văd rar când se cade. Am un serviciu pentru care nu pot face mai mult decât fac. Am 10 de alte obligații pe care le onorez când și cum pot. Sunt un om rupt de realitate. Realitatea nu mă poate conține și eu în ea nu pot exista. Copiii mei crescut un gândac pe care îl ademenesc seară de seară să mă suplinească, să-i întrețină. Pe spate mi-au crescut o aripă de rătașcă, în cupa lor car apă, pentru soția mea iubitoare, care niciodată nu-și dă cu adevărat seama de starea în care mă aflu. În cancele mâinilor mele, porcăleți cu nectar și cu lapte, cu care i-a dăm în fiecare zi, pe șefii, patronii, prietenii mei, explicându-le cum sunt de frumos și cât aș putea fi de iubit. Nu fac nimic bine, pe nimeni nu mulțumesc. Sunt un tată groaznic, un soț odios. Din cancele mâinilor mele se scurg pelin și puroi cu fiecare somn în care mă adâncesc. Nu lucrez pentru nimeni, decât pentru mine. Și cu toate acestea, nimic nu-mi iese ca lumea, cum ar trebui, cum se face. Lucrez la 100 de lucruri deodată. Am o soție absolut minunată. Nimeni și nimic nu ar putea înlocui pântecele ei. Mâina ei caldă, vorba ei, cum numai ea o știe și eu. Mi-e greu să mă concentrez, mă îngrijorez. Am niște copii ca o lamă de fierăstrău. Și atunci, albesc, sunt neputincios.
Nimic din cele pe care le-aș putea explica nu vă mai sunt pe plac. Bine, fie așa, să fiu eu târfa voastră, să mă duceți prin barul și să vă spurcați. Un fagure de miere îmi iese din limbă ca un furuncul, limpede vin în fața voastră, ca un fagure plin de rahat, aripi. Aripi de țelină și de pătrunjel, peste aripile mele de carne, se leagă și se tot înăspresc. Nu știu despre ce vă vorbesc. Fără titlu 3, lui Ștefan Manasia. De-abia când încep să nu mai știu cine sunt, mă gândesc la izbăvire. Și nu pentru că izbăvirea ar fi de oriunde, ci pentru că eu de-abia atunci îmi amintesc de ea. Sufăr de imprecizie, de solitudine, de neadevăr. De-abia când toamna și eu mă dezmeticesc, mă învăț cu răul, porcet spre iertare. Ca un gnom, ca un viezure mă duc spre iertare. Și ca unui gnom, ca unui viezure, nu mi se dă. Sunt un om trist și fără de conștiință. Îmi încar puțina memorie cu tot ce nu ar trebui păstrat. Nu vreau să rețin nimic din cele mari, din cele cu adevăr. Doar pentru a le face la vremea mea, pentru mine. Poem de dragoste, fără titlu 4. Cum aș putea eu să-mi exprim dragostea, dacă nu într-un somn, într-o petală purtată de ocean, înapoi la izvorul de munte? Eu mă aflu așa, tânăr poet, cu doi copii, îndrăgostit peste măsură de soția sa. Erau albastre mările când vânam în ele, erau pufoase blânurile de tigri pe vremea când în ele dormeam, era limpede amurgul atunci când îl prevedeam, dar acum, vânat am destul, dormit am și limpezimea mișcării nefastă îmi e. Nimic ca dragostea asta, care încercuiește marea și cerul și pământul și tot ce-i sub el, nu-mi fură prielnice. Mi-e greu fără tine. În absența trupului tău, mă lipesc strâns de inconștient. Fără titlu. Și dacă eu aș fi rău, de neînțeles, de ocolit, cum spuneți voi, atunci de ce soarele galben ca un pepene se arată în fereastra mea? Și dacă transpirația mea miroase și dulcui și sforăi, atunci de ce soarele galben ca un pepene se arată în fiecare dimineață în fereastra mea? Pentru că soarele galben ca un pepene face o floare care transpiră, miroase și sforăie și în fiecare dimineață se ascunde în pielea mea. Pentru că soarele galben ca un pepene se odihnește și în liniștea lui o poare de vânt, un tremur, un clipocit se arată zilnic în pielea mea. Fără titlu 9. Afară e o noapte vânătă și eu sunt aici, prins într-un ghem cald, familial. Mi-e bine, am tot ce-mi doresc. Eu scriu tot ce scriu din convingere. Nu am un model, îl ocolesc, nu l-am citit, nu-l vreau. Eu nu citesc poezie, poezia nu-mi place, nu o suport, e infantilă. Nu-mi place poezia deloc. În copilărie nu puteam nici să o memorez. Toți prietenii mei scriu poezie. Ei inventează, ei aberează, ei imită, ei adnotează tot ce au scris unii poeți. Eu nu scriu poezie, eu scriu tot ce simt, tot ceea ce nu trăiesc. Să vă fie cald vouă, să vă mișcați, să vă fi dorit să fi fost frați. Eu nu știu să rimez bine, eu inventez, aperez, să vă fie cald vouă, să vă mișcați, să vă fi dorit să fi fost frați. Eu nu știu nimic despre poezie, e ca și cum mi-ai explicat mie ceva despre poezie. Eu nu știu nimic despre poezie, e ca și cum mi-ai explicat mie ceva despre poezie. Eu nu știu nimic despre poezie. Afară e o noapte vânătă și eu aici, prins într-un ghem, mi-e bine, am tot ce-mi doream. Eu nu scriu, eu scriu tot ce scriu din convingere. Nu am un model, nu am avut. Poezia nu mi-a plăcut niciodată, nici nu o memoram. Prietenii mei, ei scriu poezie. Mă mișc uneori seara,
ca și cum nu m-aș fi mișcat niciodată.